Ți-e frică, mami? Da! Ce face, mami? Te mușcă? Nu. Nu te mușcă, Ike? Nu. Nu? Mă, E dar cu ești cu minte? minte? Da. Sigur, Sigur? mă. Da. Nu dai pupă la Mă, dar Ike. ce vrei să faci? Nu. Nu. Nu, nu-i dai pupă, de ce, mă? Dai pupă, mami. Na, dai pupăle. Ți-e frică de el? Nu bat el. Pișcă? Dai, nana. Nu. Nu vrei să-l bați? Nu. Ioi. Ioi. Cum zici, ioi? Cum zici? Zloi. Alinuț. Poate. Mami. Poate. Te-mi pun? Ai poză? Nu-ți face poză, mami, că te filmează. Alo, poc. Mă, dar cum o plâns fetița? Mamă. Uite-te la cameră, uite-te aici. Cum o plâns fetița? Nu zi. Zi cum o plâns fetița. Mami. Și unde s-a dus? Unde s-a dus? Poate. Departe, pe un munte. Mama. Bravo! Mare, mare. Nu ai el în brațe. Mă, dar vrei să uite. faci băiță? Vrei să faci baie? Păi. Mă, dar ai despre- făcut caca pe tine. A-a. Te-ai căcat pe tine? Nu. Ai făcut pe tine? Nu. Mă, dar ești cu minte? Da. Sigur. Gigur. Dar faci la o liță. Nu. Nu, da, unde facem Pampers? Nu. Da, unde faci? Facem Pampers? Nu. Da, pe o liță faci? Nu? Da, unde faci? Mă, da, mă iubești? O iubești pe mami? O iubești pe mami? Hm? O iubești, mă, pe mami? Da sau nu? Nu. Nu? Da, pe tati îl iubești? Ha? Îl iubești pe tati? Da? Tati. Îl iubești pe tati? Hm? Îl iubești pe tati? Nu spune cum te cheamă? Pătorul. Nu 4 luni, mă, Alin. Alinuț. Nu. Una, uite-te acolo Alinuț. la cameră și spune cum te cheamă. Alinuț. Nu. Și câți ani ai? Pătorul. Nu 4 luni, Alin, 2. Doi. 2 ani. Ala. Zi 1 an și 7 luni. Un an? 7 luni. 7 luni. Bravo. Bravo. Strigă păpita. Mă, dar unde e țăpuța? Puta. Unde e țăpuța? O tot. Țuț? Unde e țuț? Ce Unde faci mă? acolo? Tot. Țuț? Te urci sus? Te urci sus? Ești omul păiangăn? A. Strigă șorec. Lalec. Unde e șorec? La. Vezi că te Acolo mușcă e Iche, țânțarul. te mușcă cur. Ni. Ioi, te mușcă Iche, ioi. Ioi. Te mușcă Iche. Te prinde Iche. Hai la mami, repede. Hai, dacă lasă mami jos. Hai, dar repede, hai. Tot. Tuti? Mă, da, o iubești pe mami? Nu. Sigur? Gigur. Mă, da, pe tati îl iubești? A, pe tati, îl iubești pe mami, nu. Ah, ce șmecher ești. Mă, da, pe bunii o iubești? Tot. Mă, Mă, pe dar pe bunii. bunii o iubești? Nu. Mua. Și pe Păi bunii o bunii, iubești? mua. Cuculu. Pe Pe moșul. cocolo. Pe moșul îl iubești? Pe cocoloșul. Mua. Pe mica, Pe mica o iubești? Pe pita. pe ticu. Tucule. Strigă-l pe ticu. Cucule. Cum îți zice ticu? La. Tot. Să beșe. Mă, faci caca? Nu. Sigur? Gigur. Mă, dar Mă. facem Pampers? Da? Tot. Mă, facem Pampers? Vine pe Iche. Vine Iche la tine. Te-o mușcat de cur, Iche. Te-o mușcat. Te-o mușcat? Nu, hai repede la mami. Hai repede. Eu. Te-o mușcat, Iche. Cine e aici? Cine e ăsta? Mucăi. Mușcă? Cine mușcă, Iche? Ioi. Eu, ești Te-o cu prins de minte? puță, mă. Te-o Sigur, prins de puță, sigur. Iche. Gigur. Ghigul? Tot. Unde Țuți. vrei să sus? Tot. Colo sus. Nu, cântă ceva la mami. Pu. Nu, uite de acolo la cameră și cântă. Cântă. Cântă.
Da, cu punga, piratul. Punga. Rapa dunga dunga. Cum zici, mă? Ale de. De. Ale... Hop. Da. No, dansează un pic, dansează un pic. Opa, Hop, opa. așa și iar așa. Bravo. Bravo. Nu întoarce-te și fă dansează. cu Fă curul. cu curul. Fă cu curul. Fă cu curul. Cum faci cu curul? Nu întoarce-te cu curul, Întoarce-te întoarce-te. cu curul. Așa. Da, fă cu curul. Nu, fă cu curul, mami. Fă cu curul. Ciudă, Ciudă, ciudă. ciudă faci. Bravo. N-a fă cu curul, N-a fă mami. cu curul, așa, dă din cur. Cum fac dai din fetele cur? cu curul? Să vadă mami, arate la mami. Cum dai din cur? Nu, fă cu curul că îl pun pe Ike pe tine. Fă cu curul, mă. Nu. Nu, fă cu curul. Mă, Mă, dansează, fă cu mă, curul. dansează. Cum faci tu cu curul? Arată. Dansează. Să văd. Hop, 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 hop. hop. Nu, fă, mami. Mă, dar te-ai căcat pe tine? Sigur. Mă, pute. Puce, pute. Puce, pute. Da, mami. Mamă. Mă, te-ai Pute. căcat? Te-ai căcat? Tati. Da, tati. Ce Te-ai șmecher căcat? e. Tati. Te-ai căcat? Nu. Sigur. Nu. Nu-i sigur. Nu-i sigur. Cred că s-au căcat. Ce, tati? Uite-te acolo și spune. Nu zi la nenea. Zi acolo. Nu zi acolo. Zi să te audă. Nu zi. Tati. Mamă. Abărabărule. Alali. Scoate limba acolo. Scoate limba. Dă pupă. Dă acolo pupă. Nu dă pupă. Bravo! Nu șterge-te la guriță. Te lăută. Na, șterge-te la guriță. Nie, Body. că cu body Nu să șterge-te. șterge. Șterge-te, mami, la guriță. Bravo! Bravo! Aplaudă, mami! Aplaudă! Aplaudă, mama! Bravo! Ce băiat cu minte! Ike! Ce prinde Ike? Ce face? Te mușcă, Ike? Patu. Patu. Patul? Patu. Ce cu patul? Să-l țip din pat, vrea tu. Să-l arunci din pat, că e rău Ike. Așa e, tati? Să-l arunce, mama? Să-l arunc? Nu, dai box. Dai cu pumnul. Dai Dai că pumn. ține, mami, dai Dai pumn. pumn. Nu, dai pumn. Dai pumn. Nică și-i dau pumn. Io! Îi dau pumn. Nu dai. pumn. Io! Te-au mușcat. Io, săracul Ike. Nu dai pupă la săracul Ike. Dai pupă. Te pișcă dacă nu-i dai pupă, te mușcă. Pică, pică. Mai filmezi? Hmm? Mai filmezi? Au. Închide.